Este ora 15, bună ziua, bine v-am regăsit la știri. Aglomerația de pe drumul național 1 de după Revelion a încins atât de mult nerviul unor șoferi încât s-au luat la bătaie. După cazul agresiunii de pe șoseaua din Bușteni dintre doi conducători auto, un nou material video arată o bătaie generală trasă parcă la Indigo, în orașul Comarnic de această dată. Atenție, urmează scene cu un puternic impact emoțional. Aceste scene teribile au avut loc dimineață în jurul orei 10 pe drumul național 1 în dreptul localității Comarnic. Polițiștii orașului au fost anunțați prin 112 de un alt șofer care a asistat la întreaga bătaie. După ce și-au dat pumni și picioare, cei trei conducători auto de 26, 28 și respectiv 42 de ani și-au văzut de drum. Au fost opriți ulterior în trafic și duși la audieri. Din primele verificări a rezultat că totul s-a produs în urma unei neînțelegeri privind acordarea priorității de trecere. Persoanele implicate s-au ales cu dosar penal pentru lovire sau alte violențe și au fost amendate. Un alt eveniment asemănător a avut loc ieri tot pe drumul național 1, chiar în plin ambuteiaj. O femeie încearcă fără succes să-i despartă, dar scenele de bătaie curg, iar cel care a postat imaginele pe un grup de Facebook susține că filmarea a fost realizată în cartierul Poiana Țapului din stațiunea Bușteni. Nu se cunosc motivele pentru care conducătorii auto au trecut de la o dispută verbală la cea fizică. Ei au fost despărțiți de rude și de ceilalți participanți la trafic. Polițiștii prahoveni fac verificări pentru identificarea celor implicați în scandalul care a avut loc pe raza stațiunii Bușteni. Cei doi șoferi se pot alege cu dosar penal, iar dacă au noroc, doar cu amenzi. Și comentăm aceste imagini cu pilotul Titi Aur, expert în conducere defensivă. Vă mulțumesc foarte mult că sunteți alături de noi. Bună ziua! Bună ziua! Cât de periculoși sunt acești indivizi care sunt agresivi în trafic, mai ales într-o zi în care nervii participanților la trafic sunt întinși la maximum din cauza aglomerației de pe drumul național 1? Se întâmplă frecvent în zile de sărbătoare, în weekenduri? Păi, în primul rând, eu cred că vorbim de niște persoane cu mare handicap și nu mă refer la dizabilități și handicap mental. Cred că nu au niciuna din aceste persoane mai mult de 4 clase primare și alea făcute cu șpagă. A dat taică sau un curcan ca să treacă cele 4 clase primare. Pentru că altfel nu pot să înțeleg cum pot să cobori atât de jos. Probabil sunt frustrați că n-au reușit să se omoare unul pe altul în accidente de circulație, pentru că așa se spune, n-avem autostrăzi și de asta murim pe drumuri, că trebuie să mergem, să fim primii, să ajungem foarte repede și să ne omorâm unii pe alții și ne reușim să facă un accident de circulație, au zis, hai să ne batem, să ne omorâm cu pumnii. Altă explicație nu există, pentru că toată lumea este nervoasă, am înțeles, nu avem autostrăzi, avem drumuri aglomerate, dar ce are de a face una și cu alta, de ce trebuie să se dea jos să se bată, pentru că nu gândesc decât atât. Ei, astfel de persoane sunt foarte periculoase, pentru că dacă ajung să se bată cu pumnii, cu siguranță sunt agresivi și când sunt cu mașina, în timp ce conduc. Și bineînțeles că pot să producă accidente grave, tocmai din această agresivitate exacerbată, și atunci cred că ar trebui măsuri foarte dure luate, în afară de testarea și de acordarea permisului mult mai greu, testare psihologică, în cazul în care se întâmplă astfel de scandaluri în trafic, cred că pedeapsa nu ar trebui să fie doar din punct de vedere ordine publică și scandal, loviri și alte violențe, ci ar trebui luat sau chiar suspendat sau chiar anulat permisul de conducere, pentru că totul a plecat de la niște faze de condus, mergând pe stradă. Nu s-au bătut din alte motive. Ceea ce înseamnă că nu sunt capabili să se stăpânească și dacă nu se stăpânesc ca să-și ajung să se bată cu pumnii, cu siguranță sunt capabili în orice moment sau sunt, eu știu, predispuși în orice moment să facă accident. A conduce defensiv înseamnă a te apăra, dar a te apăra în primul rând cu mașina, să faci acele gesturi încât dacă greșește altul, sau să nu greșești tu, sau dacă greșește altul, să eviți accidentul. Nu înseamnă să te aperi cu pumnii sau să-l bați pe ăla cu pumnii ca să te aperi. A conduce defensiv înseamnă, practic, un mod de viață, un mod de a privi lucrurile în așa fel încât să fii în siguranță și tu, și familia ta, și ceilalți participanți la trafic. Din punctul meu de vedere, astfel de gesturi sunt incalificabile și cred că pedepsele ar trebui să fie
duse și în zona de permis de conducere, nu numai ordine publică. Am înțeles că imaginile au ajuns la oamenii legii după ce alți participanți la trafic le-au trimis, au sesizat poliția. Trebuiau șoferii să acționeze altfel decât atât, decât să sesizeze poliția? Nu, nu. E foarte bine ce au făcut șoferii, pentru că în astfel de situație e complicat să te implici dacă nu ești pregătit pentru asta, dacă nu ai o pregătire specială. Cred că legea care este în Parlament legată de autorizarea pedepselor sau, în fine, omologarea camerelor sau, eu știu, autorizarea pedepselor și cu camere neomologate, cred că este foarte binevenită, pentru că astfel de situații cu siguranță n-au fost trucate și nu trebuia neapărat să ai o cameră omologată ca să redai ce s-a întâmplat acolo. Și atunci cred că ar trebui luate în calcul și de judecători, de către judecători și de către poliție, dar mai ales, după cum spuneam, trebuie dusă și în zona de coerciție pe, să zic, la condusul mașinii, la permis, în afară de amenda de, eu știu, de închisoarea, de ce se întâmplă pentru dezordine publică, ar trebui să se țină cont că astfel de indivizi sunt periculoși și probabil sunt inculți și probabil sunt, au luat și permisul pe șpagă, că altfel nu pot să cred că unul care e capabil să ia permis nu are atâta minte încât să se abțină să nu facă astfel de scandal. Ceea ce înseamnă că e un golan, unul care nu merită practic să stea, să trăiască în societate și nici de cum să folosească o armă. Pentru că mașina este o armă dacă nu o folosești corect. Dacă tu ești atât de nebun încât te dai jos și te bați cu altul, e clar că ești în stare și cu arma anumită mașină să faci nu știu ce nenorocire. Deci, practic, nu ar avea dreptul să conducă un astfel sau astfel de indiciu. Că, de fapt, n-a fost numai unul, au fost mai mulți. Mulțumesc tare mult, Titi Aur a fost în direct expert în conducere defensivă. Încă din primele zile ale anului, legea este așadar încălcată flagrant în trafic și sunt puse în pericol viețile unor oameni nevinovați. Ultimul caz revoltător este cel al unui motociclist surprins de camere cu o viteză amețitoare de 178 de km la oră. Câteva momente mai târziu, individul circula cu peste 100 de km la oră fără să țină mâinile pe ghidon. Motociclistul a fost amendat și a fost reținut permisul de conducere. Polițiștii au descoperit mai multe nereguli în trafic în primele zile ale anului. Agenții rutieri au depistat pe drumul Național 2, în localitatea Traian, un tânăr de 23 de ani, care conducea o motocicletă cu o viteză de 178 de km pe oră, pe un sector de drum cu limita de 50 de km pe oră. Cum tânărul nu a oprit la semnalele luminoase și acustice, echipajul de poliție a pornit în trombă după el. Tânărul și-a continuat deplasarea haotică până când a fost surprins de camerele de pe șosea cu 104 km pe oră și fără să țină mâinile pe ghidon. Bărbatul a fost prins la intrarea în municipiul Roman, unde agenții creaseră un baraj. Individul a fost tras pe dreapta și amendat cu 1300 de lei. În plus, i-a fost reținut permisul de conducere. Alți doi șoferi în vârstă de 32 și respectiv 33 de ani, care conduceau cu 138 și respectiv 128 de km pe oră, pe un sector de drum cu limita de 50 de km pe oră, au fost și ei prinși de polițiști. Conducătorii auto au fost testați cu aparatul drug test, iar rezultatul a fost pozitiv pentru cocaină în ambele cazuri. Un alt tânăr în vârstă de 18 ani a fost depistat sub influența substanțelor stupefiante și a primit o amendă de 2900 de lei. Cei trei tineri șoferi au rămas fără permis de conducere, iar polițiștii continuă cercetările în cazul lor pentru conducerea unui vehicul sub influența alcoolului sau altor substanțe. Un deputat PNL cere într-o plângere penală ca Partidul Aur să fie scos în afara legii. Deputatul PNL Alexandru Muraru anunță că a extins plângerile penale la adresa copreședinților Aur George Simion și Claudiu Târziu. Atacul asupra Parlamentului este doar ultimul dintr-un lung șir de fapte de care se fac vinovați cei de la Aur, în opinia deputatului liberal. Colega mea Irina Codreanu vine cu toate detaliile. Te rog, Irina, ești în direct. Bun găsit, deputatul PNL Alexandru Muraru anunță că extinde plângerile penale la adresa copreședinților Aur George Simion și Claudiu Târziu după atacul formațiunilor politice asupra Palatului Parlamentului de acum câteva săptămâni, despre care știu foarte bine, am relatat și noi la momentul respectiv.
Deputatul PNL declară că aur ar trebui scos în afara legii și transmite că instituțiile statului ar trebui urgent să decidă dacă această formațiune politică este o amenințare la adresa ordinii constituționale a României sau nu. În cazul în care se dovedește că este o amenințare, prin consecință e nevoie de activarea din legea mecanismului de excludere a acestei formațiuni politice în afara legii. Mai mult, conform spuselor deputatului PNL, parchetul general este cel ce poate declanșa aceste proceduri alături de CCR, conform unei legi de la începutul anilor 2000, ce reglementează înființarea și modul cum funcționează ulterior partidele politice. Irina, mulțumim. Încep să se vadă consecințele petrecerilor din noaptea de Revelion fără respectarea regulilor. Grupul de comunicare strategică a anunțat astăzi că 1756 de oameni au fost declarați infectați cu virusul SARS-CoV-2 în ultimele 24 de ore. Iar specialiștii spun că devine tot mai plauzibilă predicția INSP, conform căreia în valul 5 o să avem și 25.000 de cazuri pe zi. Datele legate de evoluția pandemiei în România indică și alte 18 decese. Ultimul bilanț anunțat este cel mai mare înregistrat din 26 noiembrie până acum. Atunci au fost raportate aproape 2000 de cazuri. De la acea dată, numărul îmbolnăvirilor a scăzut constant, pentru ca acum, după Revelion, să crească dramatic de mult. În ultimele 24 de ore au fost raportate 1756 de îmbolnăviri, cu peste 80% mai mult comparativ cu duminică. Și cum în weekend autoritățile fac mai puține teste, este de așteptat ca cifrele evoluției pandemiei să fie și mai dramatice marți după o zi de lucru. Cred că pentru nimeni nu mai reprezintă o necunoscută faptul că după perioada de sărbători sau după diferite evenimente care implică socializare, există o creștere a numărului de cazuri. În mod evident, în perioada următoare vom asista la o astfel de creștere, mai ales că discutăm de varianta Omicron, care are o transmisibilitate mult mai ridicată comparativ cu varianta Delta. Și incidența cazurilor de coronavirus din capitală a continuat să crească pentru a cincea zi la rând și a ajuns la 0,87 la 1000 de locuitori, conform datelor publicate de Direcția de Sănătate Publică București. Mai grav este că oficialii Institutului Național de Sănătate Publică se așteaptă la 25.000 de infectări pe zi în toată țara în valul 5 pandemic. Acest scenariu e valabil pentru că studiile ne spun că după 10-12 săptămâni de la vindecarea cu varianta Delta sau de la vaccinare, riscul de a ne contamina cu varianta Omicron este unul posibil. Și atunci, în mod clar, și persoanele care au trecut prin boală sau care au fost vaccinate pot să dezvolte o infecție cu varianta Omicron. Medicii spun că la început de an există și o parte plină a paharului. Prin toate datele pe care le avem până în prezent, varianta Omicron afectează cu precădere tractul respirator superior și determină forme de boală mai blânde comparativ cu varianta Delta. Franța are peste 200.000 de cazuri zilnic, dar în spitale numărul pacienților COVID este unul foarte redus, ceea ce susține teoria conform căreia tulpina Omicron determină forme ușoare de boală. Doar că și rata de vaccinare acolo este mult mai mare comparativ cu ceea ce există în România. Medicii spun că nu este târziu ca românii să se vaccineze în masă. Datele mai relevă că vaccinarea oferă protecție împotriva variantei virale Omicron. După doza booster, gradul de protecție este de peste 75%. Școala după vacanța de iarnă începe cu multe neajunsuri pentru elevi, de la testare până la frigul din clase. În multe școli din țară, testele COVID pe bază de salivă sunt insuficiente din cauza problemelor cu aprovizionarea, iar elevii nu mai sunt testați de două ori pe săptămână. De asemenea, în municipiul Giurgiu, deși rata de incidență COVID este de doar 0,32 la mie, elevii nu s-au întors în bănci pentru că nu sunt bani pentru a încălzi unitățile de învățământ. Elevii din Giurgiu încep școala în sistem online, iar motivul nu ține de rata de vaccinare. Primăria municipiului nu a avut banii pentru plata în avans a gazului necesar pentru a încălzi școlile. Ca urmare, zeci de elevi vor începe orele în format online. Primăria municipiului Giurgiu se confruntă cu o situație fără precedent. Respectiv, vineri, 31 decembrie, primăria municipiului Giurgiu a înaintat o adresă către Inspectoratul Școlar Județean, din care a comunicat faptul că începând cu data de 3 ianuarie până la data
de 9 ianuarie, nu mai poate fi asigurată furnizarea agentului termic. Această situație fiind cauzată de creșterea prețului la gaz, dar mai ales a faptului că societățile furnizoare solicită plata în avans. Cu toate acestea, oficialii dau asigurări că fac toate demersurile pentru a asigura măcar plata pe o lună a gazului natural. Primăria municipiului Giurgiu a înaintat către guvern mai multe adrese prin care solicită alocarea unor sume de bani necesare plăți în avans a gazului. Ultima solicitare fiind făcută chiar în ultima zi a anului 2021. Orice încasare, începând cu data de 1 ianuarie 2022, va fi direcționată către achiziționarea gazului necesar pentru următoarele luni. Totodată, domnul primar transmite că așteaptă intervenția guvernului în ceea ce privește deblocarea acestei situații în care ne aflăm. În instituțiile școlare publice din județul Giurgiu învață aproximativ 5500 de preșcolari și elevi. Cât despre testarea în școli, ministrul educației dă asigurări că testele vor fi livrate la timp, chiar dacă mai sunt probleme cu distribuirea lor în școli. Am reușit prin stocurile disponibile la nivelul inspectoratelor școlare județene să ne asigurăm că la începerea școlii, pentru elevii din învățământul gimnazial și liceal, vor exista suficiente teste pentru toți elevii de gimnaziu și liceu, care vor începe școala în data de 3 ianuarie. Mulți dintre elevi s-au plâns însă că nu au avut timp să se odihnească suficient. N-a fost o vacanță așa de lungă, încă să am emoții. Obositoare, mai ales după o săptămână de vacanță. Ai avut emoții de dimineață înainte să treci din nou cu colegii tăi și cu profesorii? Nu deloc, pentru că știu că nimeni nu vrea să fie la școală, nici măcar profesorii, și sunt înțelegători. Și ești pregătită pentru ce urmează, pentru perioada următoare? Sincer, nu prea, nu mi-a ajuns o săptămână să mă obișnuiesc să intru din nou în ritm. Am revenit și noi din vacanță, cu bine, și am venit la școală. Mai obosiți, dar suntem bine. Despre problema testelor discutăm cu medicul și cercetătorul Octavian Jurma. Este în direct alături de noi prin telefon. Vă mulțumesc pentru acest lucru. Bună ziua! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Cât de periculos este, domnule Jurma, ca acești copii să se prezinte în unitățile de învățământ fără a fi testați periodic? Din păcate, este foarte periculos. Omicron se răspândește mult mai rapid decât Delta în rândul tinerilor și produce forme mai grave în rândul tinerilor, adică rata de spitalizare în rândul tinerilor este de până la 4 ori mai mare decât în valul Delta. În toate țările în care valul Omicron deja este de cel puțin 2 săptămâni, se vede acest profil. De aceea, școlile trebuiau pregătite în două moduri. În primul rând, prin asigurarea unui sistem de testare eficient. Îl avem, acum să sperăm că va funcționa. O să aflăm probabil la sfârșitul zilei cât de bine au fost testați elevii. Însă, pe de altă parte, avem școlile deschise la 3 zile după revenirea de la petrecerile din Revelion. Așa cum s-a văzut și din interviu, copiii sunt obosiți, sistemul imunitar este mai scăzut. Dacă nu ești bine odihnit, beneficiile pentru școală sunt infime. Și am copii și nu mi-a plăcut să văd că a fugit noaptea de Revelion să-și mai facă ceva teme la limba română. Nu așa ajutăm și cea mai mare problemă aceasta este faptul că nu am dat un răgaz ca infectările care s-au produs în noaptea de anul nou și în această perioadă de sărbători, când avem în mod firesc o socializare foarte intensă, să se stingă în familie, cum au făcut Portugalia și alte țări, care au cerut nu doar școlile să se amâne cu 10 zile deschiderea lor, ci și să se lucreze la birou. Deci au creat această mică zonă tampon între perioada aceasta de sărbători, care este, repet, intens socială, în care virusul s-a răspândit deja comunitar. Datele de astăzi sunt foarte îngrijorătoare. Chiar încercam să văd dacă am mai avut o zi în care numărul de raportări pe luni să crească față de cele de duminică. Și nu să crească atât de mult, da, atât de mult. Foarte mult. Deci săptămâna aceasta am avut o creștere cu 88% față de săptămâna trecută, deci e cea mai mare creștere de la o săptămână la alta din istoria pandemiei. Deci este un debut clar al valului Omicron, care îl putem localiza destul de precis pe data de 27 decembrie, cam la 3 zile după petrecerile de Crăciun. Deci suntem deja în valul 5, iar deschiderea școlilor va arunca gaz pe foc, se știa asta. Și, din păcate, o măsură
relativ simplu, cum ar fi fost deschiderea școlilor în regim online, dacă neapărat trebuie să o facem, pentru că este ridicol să crezi că vei recupera în această săptămână ceea ce s-a făcut, s-a pierdut în octombrie, când ni s-a dat o vacanță absolut inutilă din toate punctele de vedere. Și aici această bâlbâială și lipsul de considerație față de nevoile de siguranță ale copiilor mă îngrijorează foarte mult, pentru că nu suntem pregătiți pentru un val de internări pediatrice și așa vedem o creștere a numărului de internări la ATI în ultima săptămână, deci e un trend pozitiv și nu avem nici vaccinarea care teoretic ar trebui să fie permisă la mijlocul ianuarie, deci se putea câștiga două săptămâni cu ușurință. Ca părinții care doresc să-și trimite copiii la școală, siguranță se poate face, pentru că în această situație mai avem doar două măsuri de protecție. Masca, de preferat o mască FFP2 sau N95, care asigură un grad ridicat de protecție, și aerisirea frecventă a claselor, pentru care am avea nevoie de detectoare de CO2, care să anunțe când e cazul să deschidem geamurile și când le putem închide. Deci mă uitam recomandarea în Anglia, deci eu dătat toate școlile cu astfel de detectoare. Deci nu avem nicio măsură suplimentară, non-farmaceutică, față de cele care există, deși vedem că... Față de cele care există și nu prea, pentru că noi nu avem nici măcar teste suficiente pentru a vedea dacă copiii sunt în siguranță sau pot să meargă în siguranță la școală. Nu mai avem timp, dar cu altă ocazie promit să dezvoltăm puțin acest subiect, pentru că ați spus foarte multe lucruri interesante, domnule Jurma. Vă mulțumesc foarte mult pentru intervenția în acest jurnal. Mergem într-o scurtă pauză, ne întoarcem și cu alte subiecte în câteva minute. O vilă din București a fost complet distrusă de un grup de tineri de revelion. Aceștia au devastat pereții camerelor, mai multe tablouri, dar și mobilierul. Conform proprietarului, pagubele produse ar ajunge până la 30.000 de euro. În ajunul anului nou, un grup de tineri l-au sunat pe proprietar și i-au spus că își caută un loc unde să petreacă revelionul. Astfel, bărbatul le-a închiriat locul său. După miezul nopții, proprietarul a observat că nu mai funcționau toate camerele de supraveghere, așa că a încercat să ia legătura cu tinerii cazați. Niciunul dintre ei nu a mai răspuns. Dis de dimineață, proprietarul a ajuns în locul respectiv și a avut parte de o surpriză neplăcută. Acesta a găsit pereții devastați și mobilierul distrus. Mai mult, tinerii au aruncat televizorul de la etaj, au tăiat cablurile sistemului de supraveghere și au spart ușa biroului, care era închis. Pagubele ar putea ajunge până la 30.000 de euro. Proprietarul a depus o plângere penală. Grupul de tineri urmează să fie cercetat pentru distrugere. Luna aceasta încep lucrările de modernizare a 11 km din rețeaua de termoficare a capitalei. Anunțul a fost făcut de primarul general Nicu Șordan după semnarea contractului. Am semnat acordul pentru modernizarea altor 11 km din rețeaua primară de termoficare. Lucrările vor începe în luna ianuarie și vor fi realizate de compania Energetica. Segmentul care urmează să fie modernizat este aferent magistralei Grozăvești, a scris Nicu Șordan pe Facebook. Primarul general a mai transmis că autoritatea locală este conștientă de problema termoficării. Facem tot posibilul pentru a corecta această situație generată de indolența precedentelor administrații, se mai arată în mesajul edilului șef. La începutul lunii noiembrie, primarul general informase că în 2021 au fost reabilitați 15 km de rețea primară de termoficare. Recent, Nicu Șordan a declarat pentru B1 TV că una dintre prioritățile mandatului său este să rezolve tocmai problemele legate de infrastructura necesară asigurării orașului cu energie. Mergem și în afara granițelor. Vreme neobișnuită în mai multe țări din Golful Persic, care au avut parte de ploi torențiale sau chiar de ninsori. În Emiratele Arabe Unite a plouat abundent, în timp ce tocmai într-un deșert din Arabia Saudită oamenii au dansat în zăpadă. Autoritățile au fost nevoite să închidă drumurile din cauza numărului mare de oameni care se duceau să se bucure de omăt.
A plouat abundent în Emiratele Arabe Unite, mai ales în Dubai și Abu Dhabi. Precipitațiile au fost însă rezultatul așa numitei însămânțări a norilor, o practică folosită pentru a crește cantitatea de ploaie. Și Arabia Saudită a avut parte de precipitații abundente. În nord-vestul țării a nins, iar oamenii au dansat în zăpadă. Autoritățile au fost însă nevoite să oprească traficul rutier către zonele în care a nins din cauza numărului mare de turiști care voiau să vadă zăpada. De asemenea, în orașul sfânt Mecca a plouat peste pelerini. Aceeași zonă a Arabiei Saudite a mai avut parte de zăpadă și în 2018 și 2020. Fenomene meteorologice similare au avut loc și în alte țări din Golful Persic, precum Qatar, Kuwait și Oman. Decizii stranii ale regimului taliban din Afganistan, care a decretat decapitarea tuturor manechinelor din plastic feminine. În plus, autoritățile talibane au confiscat mii de litri de alcool pe care i-au aruncat într-un canal din capitala Kabul. Așa numitul Minister pentru Promovarea Virtuții și Prevenirea Viciilor a decis decapitarea manechinelor femei din plastic expuse în vitrinele magazinelor din Afganistan. Potrivit autorităților talibane, manechinele ar putea fi considerate de trecători drept idoli și ar putea fi idolatrizate, ceea ce contravine legii islamice Sharia. Manechinele pot fi astfel expuse în vitrine doar fără cap. Proprietarii magazinelor care nu aplică măsura riscă pedepse severe. În paralel, regimul taliban a făcut un film de propagandă în care se vede cum mai mulți indivizi deversează aproximativ 3.000 de litri de alcool într-un canal din Kabul. În plus, persoanele care produseseră alcoolul au fost arestate. Regimul taliban a recomandat populației să se abțină de la producerea și comercializarea băuturilor alcoolice. Acestea nu sunt însă singurele decizii din ultimele zile prin care autoritățile talibane și-au propus să-și aplice propria interpretare a Coranului. Recent, același minister pentru promovarea virtuții și prevenirea viciilor le-a interzis femeilor afgane să călătorească singure pe distanțe lungi. Pentru a se deplasa, femeile trebuie să fie însoțite de un bărbat din familia lor. Informațiile ore 15 au ajuns la final. Eu sunt Aneta Sângiorzan. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și vă doresc să aveți o după-amiază excelentă. În continuare, la fix, Tudor Barcu vă așteaptă la emisiunea Se întâmplă acum. Pe mâine!